Acum voi număra de la 1 la 3 și la 3 te vei conecta la cauza de ce nu au loc schimbările la persoana care nu este conectată conștient la procesele de modificare care au loc în urma sesiunilor pe care noi le facem. 1, 2, 3. Întrebarea ai pus-o greșit. Mhm. Ai spus exact ai redat conform statusului în vine. Mi-a apărut pe un ecran ca la Facebook, la status, cuvântul sau cum ai început tu formularea întrebării, gen cu nu există de ce, există pe statusul ăsta, nu, exact începe cu nu se face o deblocare a unei conștiințe în afara conștiinței, în afara autorizării, în afara este ceva, mie mi-apare ca o exact status, ștampilă, ca un zid. Bine, deconectează de la întrebarea asta. Nu, ai pus-o bine, de fapt, întrebarea, că dacă nu o puneai așa, nu identificam zidul. Elena, să luăm 2 sesiuni. Prima sesiune este organizată pentru o persoană care merge conștient, care singură formulează întrebările pe care vrea să le găsească răspunsul, care își dorește schimbări, și altă sesiune efectuată pentru altă persoană și sesiunea este efectuată din dorința altcuiva apropiat acestei persoane. Și compară care este diferența dintre aceste 2 sesiuni, cum are loc schimbările la prima persoană și cum are loc schimbările la a doua persoană. La 3-ul meu. 1, 2, 3. Înainte am văzut gen ca o preprogramare la nivel macro, care zici că este făcută nu de o singură persoană, care s-a format, nu tot vine cuvântul soft, adică informația se află în câmpul cuantic, nu la o persoană, în general. Că și are legătură directă cu acea sintagmă de nu încălcăm liberul arbitru. Mai văd totodată o diferență ca atunci când este formată convingerea și credința că mama știe mai bine ce este bine pentru copil sau o terță persoană știe mai bine ce e pentru tine, este ca și cum te manipulează sau te conduce sau
Îmi vine cuvântul eronat? Să nu te grăbești să pui vreo întrebare, că spun imediat. Asta eu citesc într-un aici, încă vreau să vă uit dincolo după aia. Schimbările la o persoană conștientă atunci când cere singură că vrea să înțeleagă de ce anumite aspecte din realitatea prezentă nu sunt pe negativ și ce îi se întâmplă. Îmi vine cuvântul fluent, adică cu o curgere mai liberă datorită dorinței persoanei de a face ceva în viața ei, cu viața ei, ca și decizii. Dar și aici sunt foarte multe cazuri în care orice persoană care aderă și face un astfel de curățare energetică, în momentul când vrea să facă, să zicem, o sesiune, ea are în dreptul ei în mental, văd în partea frontală, doar un singur aspect. Un singur aspect. O să vorbi prost. Gramatical. Adică din punctul A în punctul B, de ce am boala X, de ce nu merge cu tare, de ce, înțelegi ce zic? Sunt doar pe anumite segmente, dar văd că de fapt la nivel subconștient nu este pregătită de ceea ce se descoperă într-o investigație în mediul hipnotic și atunci, datorită, îmi vine iarăși sistemul de credințe pentru că un pic se clatină, curgerea unei informații se poate face lent. Asta am dat un exemplu la o primă persoană care vrea singură, aderă singură, să înțeleagă de ce nu-i merg ceva în viață sau ce nu este bine cu ea. Mă refer la chestii uzuale și de-abia atunci se face o primă conectare în urma unei prime curățări, să spunem, o primă conectare, dar nu înseamnă și integrare totodată, depinde de conștiința fiecăruia cât este de încărcată și preprogramată și convingeri și tot ce mai găsim acolo, cu partea subliminală, ca să înțelegi. Închipuieți corpul care merge pe ceea ce are în conștient, programe, convingeri, tipare, și partea subliminală care doar până atunci era într-o nebăgată în seamă deloc, doar un instrument de baterie energetică, nu contează ce se regăsește ca și informație în planul subtil sau subconștient sau parte subliminală, adică în partea asta energetică. O parte subliminală regăsești foarte multă informație, adică ca și experiențe pe unde, să zicem că ai experimentat
ea animă corpul, vehiculul din prezent, nu este conectată decât doar pentru a anima acest corp, pentru că, în general, corpurile sunt conduse doar de minte, adică de conștiință, de ceea ce conștiința, adică corpul mental care s-a băgat în ea, doar pe prezent, doar pe viața asta. În momentul când se face conectarea dintre ceea ce ești tu ca și conștiință și partea subliminală, începe downloadarea și legătura și încep memoriile să se activeze. Înțelegi? Și cu cât începi să te conectezi tu cu tine, să te asimți, să te auzi, să te asculți. Asta percep, să zicem, la o primă curățare, într-o sesiune de curățare energetică, că e hipnoză sau ceva de genul. În toate sistemele de lucru ca și terapii, se încearcă cât de cât o reconexiune între partea conștientă și partea subliminală, prin toate formele de inițieri care le sunt pe Terra. În multe se face tot așa o mică conștientizare de, cum s-ar spune, coborârea minții în inimă, dar este prea încărcat aici ca să poți să-ți asculți aici. De-aia am văzut cuvântul preprogramare, pentru că înseamnă o programare a conștiinței umane de a folosi partea subliminală doar ca, cum să zic, doar ca a anima, ca și energie. Dar nu se lasă a se face acea acces a experiențelor. Accesul la informație. Este o întrerupere, ca să zic așa. Bun. De-aia am dat exemplu că se face și lent, chiar dacă s-a făcut o primă curățare. Se face totuși lent pentru că persoana respectivă care a cerut, să zicem, o sesiune a dorit-o doar dintr-un singur aspect, gen limitat. Pentru că încă nu are acces la tot ce este ea. Nu știu cât să mă fac înțeles. Bun. Și acum să merg la o persoană care partea conștientă nu cere o sesiune de curățare și se lucrează cu partea subliminală și trebuie să vedem noi fluxul de metabolizare, ca să spunem așa. Da? Ajuți un pic? Da, da. 1, 2, 3. Există. Și aici. Nu vine cuvântul rezolvare. Un efect. Este, să zicem, persoana nu e conștientă, că nu e conectată cu suma informațiilor din metafizic, cu ce deține partea subliminală și care activează și conștiința din toate experiențele și atunci să conștientizeze că are o problemă, să zicem, sau că are ceva probleme sau că să iasă din pătrățel și totuși există, îi se ascult foarte bine intuiția. Sunt cazuri
Sunt cazuri și cazuri, nu sunt toate la fel. Deci se poate ascuți intuiția persoanei, adică se începe să intuiască foarte rapid. Chiar dacă ea conștient n-a cerut nicio sesiune. Dar totuși, modificarea există. Fără Chiar reprogramare, da? Chiar dacă ea derulează în ceea ce face zi de zi. Începe să simtă impulsurile de la partea subliminală către minte. Există aspecte în care sunt persoane se interiorizează că nu știu ce se întâmplă cu ele sau se exteriorizează printr-un acces de furie sau acces de plâns sau o răceală puternică, cum știm noi, adică părțile negative energetice la o persoană care nu a cerut singură o sesiune, le elimină, procesul face fiziologic corpul, dar și mentalul, pentru că se produce ca un fel de zguduire totuși și la aia conștientă care cere și la asta e același proces. Înțelegi? Care este diferența? Sistemul de credințe, văd. Convingerile este la fel. Și la ăla are sistem de convingeri și la ăsta are sistem de convingeri. Doar că cel care a cerut începe, cum să zic, a cerut limitat din anumite aspecte și se rezolvă fix ce a cerut, adică asta observă, dar trece prin același proces de metabolizare cu această zguduire, cum să metaforii vorbind, cu diverse accese și stări, pot fi accentuate sau nu, sau pot fi în primele 3 zile sau în decursul mai lent. Schimbările sunt subtil, încet, depinde de persoană în sine, iar la cea care a cerut, iar și la cea care nu cere, zguduiri sunt, adică, cum ți-am zis, metaforic, Da. trece prin acelea stări gen, că este emoțional, că este mentalul, aici este un pic problematic la fiecare, diferă, sau fizic, adică procesul există de metabolizare și la persoana care a cerut și la persoana care n-a cerut. Și sunt similitudini. De ce? Și ăla și celălalt poate avea o manifestare de... Uite, îți dau exemple fizice, că stări de rău, de temperatură, de frison, de durere de cap, de plâns, de vomă, de diaree. Deci corpul face de toate, da? Pentru că este energetica. Dar e vorba de minte, de sistemul de convingeri. Acolo nu se vede. Acolo este frâna? Pentru că trăim în realitatea prezentă și orice persoană și cea care și-a dorit o curățare și a făcut-o în profunzime, este singura care decide ce alegeri face. Apoi, dacă ai făcut o curățare și faci aceleași alegeri, cu toate că ești informat, ai înțeles? Da. Este valabil. Este ca și cum ar fi, e același, cum să zic, nu înseamnă că poți avea aceeași interferență, o să nu mai ai interferență, oricum procesul de modificare vor exista, dar că tu nu vezi.
Și rămâi, să știi, tot în credințele și în programarea de negativ, nu, sau depinde, că văd persoane diferite, gen care au făcut sesiuni, dar programarea din ADN, că uite, vezi, contează și ADN-ul cât de bine e puricat, este pe negativ, nu în totalitate, că contează foarte mult și cum se lucrează în sesiune. Contează nu doar entitățile, trebuie puricat și foarte bine ADN-ul, că și acolo se regăsesc diverse și atunci dacă tu îi spui la entități pleacă pe ușă și de fapt scoți implanturile și încă o dată și nu se descoperă că tu ai ADN modificat sau adăugat în planul energetic, tu poți să zici că ești tot în legătură cu entitatea respectivă, pentru că ceva te mai leagă. Nu mai are aceeași influență, că tu ai trecut peste niște etape, dar legătura mai există și atunci până nu se curăță și partea de ADN de modificat, nu scap nu neapărat de interferență, pentru că interferența îți modifică gândurile, emoțiile, sentimentele, realitatea, te face să vezi eronat, să simți toate pe negativ și să stai în poziție non-stop de victimă, pentru că sufletul după o curățare spune că cum să zic, îți transmite că simți că mai e ceva și mintea îți răspunde că nu s-a modificat nimic. Asta vorbim de persoane care s-au lucrat pe ele. Adică programele și totuși din ADN se face o mare influență la o persoană. Pentru că ADN-ul ce conține? Multe informații. Bun. Și văd o foarte mare legătură între ADN și structura comportamentală, modul de gândire, modul de cum începi să percepi și să vezi lucrurile. O să ai, uite, acum am în față o persoană care n-a cerut sesiune și să zicem că îi facem noi, atâta timp cât se lucrează foarte mult pe ADN și pe interferență logic, că implanturi, că cu partea subliminală, cu aducerea minte și cu conștientizări, văd că dacă s-a lucrat în profunzime pe ce regăsim în ADN, informații, se modifică încet și în timp, adică încet, nu te gândi că 15 ani, într-un ritm dar totuși există, că să știi într-un ritm fiziologic, nu? Într-un ritm fiziologic, că începe să se miște, adică începe să înceapă să simtă, să perceapă altfel lucrurile, să vadă, să-și dorească singur să-și modifice viața, nu neapărat cu o sesiune, în propriile decizii. Fii atent! Avem o persoană care nu cere sesiune, că nu e conștient, este o persoană normală, să zicem, toți suntem mai mult sau mai puțin, bun, și cere cineva să-i facă o curățare în prealabil. Și se lucrează foarte bine, atât pe interferențe, implanturi și ADN-ul luat la Zoom, pentru că acolo e suma tuturor informațiilor, se face curățarea, oricum persoana nu știe, dar metabolizarea există ca proces. 1. Se face conexiunea între partea subliminală și corp și conștient. Începe să simtă el și se modifică percepțiile
și ce își dorește, pentru că puterea și dorința, cum să zic, este de la ce-mi doresc și ce vreau să simt eu ca persoană. Și am dat exemplu adineauri că poți avea o persoană care a cerut singură o sesiune, dar dintr-un anumit segment vede că îi se modifică ceea ce a cerut, tot așa, într-un timp relativ, și revenim. Deciziile și le ia singură. Și atunci, când în toate sesiunile noi spunem la fel, tu ești singur în măsură să știi ce-ți dorești și ce vrei să faci per viitor. Dar dacă iei nici cum să zic, decizii și prin ceea ce simți, crezi, percepi și toate încă au influența din ADN, normal că simți greșit, eronat, percepi și te trezești că iei decizii eronate sau că mergi în altceva, care e tot pe negativ și sau nu-ți creează un bine și se trezesc că, și fii atent, că aici este poșghița aia subțire, poate să creadă că s-au reinterferat. Sau, uite, sunt persoane care fac o chestie de genul, au făcut o curățare de o interferență cu implanturi, a scos reptilianul afară, să zicem, și cu implantul sau și dezîncarnatul, dar ADN-ul nu este luat la puricat. Se curăță energeticul, își aduce aminte partea subliminală, intră în conexiune cât de cât cu partea conștientă, dar decide că așa crede, că așa simte, să adere la un guru. Că așa simte. Sau să rămână într-o relație și se vaită că nu știe de ce nu poate să iasă. Pot fi, fii atent, tot în ADN regăsim, e cuvântul, știi, ghilimele, poveștile din alte vieți, adică tot acolo le regăsim. Cum să zic, partea subliminală nu este despărțită de ADN-ul energetic niciodată. Aș putea spune câteodată că e același lucru, dar... Da. Da? E același lucru, da. Și acolo găsim amintirile din alte vieți. A ceea ce a trăit, a ceea ce a experimentat. Și de câte ori, uite, îți dau un exemplu pe relații, sunt persoane care nu înțeleg de ce au făcut o sesiune, două, și ele n-au ieșit nu pot să ies din relația aia, îți dau un exemplu, conștientă sau neconștientă, fii atent, noi ne ducem, căutăm în altă viață, da, pentru că acolo mă duce partea subliminală și mi arată, și de fiecare dată găsim legături, promisiuni, jurăminte. Și toate sunt ca informație în ADN-ul energetic. Și atunci întrebarea se poate, sau nu știu dacă este o întrebare, ca să se schimbe și în cealaltă care nu a cerut sesiune și nu e conștient. Să zicem că tu, terță persoană, vrei să-i faci un bine, uite, stă acolo și nu e bine, se ia foarte tare la puricat ADN-ul. Pentru că acolo regăsim din alte vieți atât în informații de relații, și relații înseamnă inclusiv cu familia, nu doar cu persoana cu care ești căsătorit. Sau nu. Că ce se spune, ce a fost în altă viață are ecou în prezent.
Și acolo se găsesc toate informațiile. Pentru că tu, din observator, care ceri o sesiune de curățare pentru cel care nu este conștient, și tu vezi dintr-un spectru limitat. Că n-ai de unde să știi decât ceea ce vezi la suprafață. Că nu iese dintr-o stare sau face același lucru sau gândește în același mod. Și face aceleași alegeri. Atât aia că și ailaltă poate să facă aceleași alegeri. Influența, că pot să iau persoana cu o sesiune 2-3 și mă duce prin alte vieți cine știe ce găsesc. Da. Și pot să iau și pe asta la altă și la fel mă duce prin alte vieți și cine știe ce găsesc. Și atunci, dacă eu iau ADN-ul foarte bine, la persoana care nu e conștientă și, da, cum să zic, să lucrez doar pe ADN și nu ar doar o viață, e de muncă, nu zic că este bătut din palme, persoana care nu e conștientă și n-a cerut sesiune, încep să se facă modificările cum? Imediat îți spun. Începe el să simtă, să se simtă, se schimbă în alegeri, în gândire, cât de cât. Că știi, orice alegere o fac pe ceea ce simți. Toată lumea. În afară de cazurile impuse. Da? Și ăla care i s-a făcut sesiune are singurul arbitru să-și aleagă în viitor. La fel pe ceea ce simte. La fel și ăsta. Dar la ăsta tot, și la ăsta și la celălalt se modifică același lucru. Simt că nu mai simt să stau aici, simt că vreau să fac o schimbare și nouă, din exterior, ni se par normalități că omul și-a schimbat ceva în viața lui. Jobul, căsnicia, casa, mașina, să zicem. Chestii palpabile, chestii vizibile. La fel face și celălalt. Ba din contră. Celălalt care a făcut sesiune are așteptări. Da, Așteaptă. asta am vrut să spun. Poate fi efectul mai mare la persoana care nu conștientizează. Nu, e vorba de... Da, da. Fiindcă o socoate că de la sine. Exact! Păi de la sine, da? Fără reprogramare. Acest cuvânt sine, în momentul când ai spus cuvântul, ne apare exact ADN-ul cu toate cum arată, învăluit de partea subliminală. Nu există unul fără altul. O conștiință fără o parte subliminală, da, există. Elena. Da. Număr de la 1 la 3, iar la 3 găsește o structură a unei sesiuni cea mai optimală, care poate fi 1, 2, 3. La ce mă uit? Că nu știu. Care ar fi cea mai optimă sesiune? Dacă să le luăm pe puncte. Ce ar trebui să efectuăm pentru o persoană care își dorește o sesiune? Doar ce... În primul rând, ea când își dorește și se spune niște puncte, are așteptări. Așteptări. E logic, ca să vadă, să simtă, să aibă ceva feedback, că se mișcă. Fii atent, vin persoane care cer sesiune, dar totuși în interiorul lor, datorită conștiinței că nu e departe de altul care n-a cerut, nu crede totul. Este doar un încerc și pasta. Foarte multe persoane. Și atunci nu e diferență între ăla și ăla. Și are efect. E vorba de optică, de percepția proprie. Ăsta care a cerut-o îți este singurul care spune, da, uite,
mi s-a rezolvat ceea ce am cerut sau s-a modificat sau am început să văd, depinde, știi? Pentru că este atent la ceea ce a vrut să rezolve în mai mare sau mai mică măsură. Pentru că și el are un set de convingeri în interior ca idee. Deci, se lucrează în principiu când se face și pe ăla și pe ăla, atât pe partea subliminală, cât și pe partea Conștientă. mentală. Mentală. Pentru că Sistemul de credințe? eu ca și telepat, în momentul când tu îmi spui să intru în mentalul persoanei, chiar dacă tu niște lucruri nu mi le-ai spus, eu pot să-ți descoper la, cum să spun, mai multe. Da? Tu poate ai spus doar câteva. Și atunci, identificându-le, le poți elimina. Neidentificându-le, ele le ai în continuare. Le putem identifica. Chiar dacă partea subliminală energetică ai curățat. Dar nu ne identificând ce. Ai lăsat comentarul acolo așa cum el. Se modifică totuși. Se modifică. Ce face partea subliminală? Ai spus emoție, ai spus simțire, ai spus parte subliminală. Influențează într-o oarecare măsură în conștient și mental. Nu spun aici că nu are influență. Atât la ăla care a cerut, atât la ăla care și nu cere. Purificarea mentală, purificarea emoțională. Astea sunt niște puncte obligatorii. Mentalul. Mentalul. Este mai și emoționalul. Deci n-ai cum să le lași una fără cealaltă. Dar putem identifica pentru că forma gând dă starea de emoție. Da. Convingerea îți creează emoția. Da. Orice program își are emoția și eu nu vorbesc doar de partea din prezent. Poți să ai convingeri de când ești copil mic. Că așa ți s-a format mindset-ul. Și care nu ești conștient de ele și tu derulezi în realitate. Dacă tu crezi că ăla nu te place, păi la fel o să-ți fie realitatea. Și mă duc iarăși la mental. Mentalul este construit de când te naști până în prezentul în care ceri. Și ăla care cere și ăla care nu cere. Ce s-a băgat acolo? Ce e mentalul? Un soft. Ce ai băgat în el? Aia ai. Și la început cine îți bagă? Nu-ți bagi tu singur. Îți bagă alții. Și softul care nu este în mental îl găsim în ADN, nu? E bine, mă bucur. Da, este. Așa este. Acum, putem identifica toate programele mentale fără a le enumera? Eu le văd, dar întotdeauna, să zic, când vezi ai spus toate, văd din exterior ca niște puncte. Și deci nu au o identitate. Chiar dacă tu, cel care ai cerut sesiune, nu le-ai în momentul ce înseamnă cuvântul, energie, are influență, nu le conștientizezi, păi trebuie să le și aud. Este degeaba eu te iubesc pe tine dacă nu-ți și spun. Așa este și cu treaba asta. Tu vei considera toată viața că eu nu te-am iubit. Pentru că nu ți-am spus-o niciodată. Cuvântul, sunetul are cea mai mare influență. Trebuie totul verbalizat. Creează un sunet, are o vibrație și este punctat, țintit. Plus, evident, trebuie să fie și corespunderea din partea emoțională. Are influență una cu alta. Aici vorbeam de o persoană care a cerut sesiune.
Este valabil, ca să vezi efectul. Nu a cerut sesiune. Îi povestești, sunt cazuri și cazuri. Și îi dai să vadă. Dar să stea singur. În momentul când aude, chiar dacă nu crede, Se activizează procesul. își identifică singur, dar nu recunoaște. Este același lucru când nu facem niciun proces în niciun metafizic și apare în fața ta, tu nu ești conștient de nimic. Un om care îți spune o caracteristică a ta, o manifestare a ta, ascunsă. Îți spune, tu ești o persoană orgolioasă și tu spui nu. Dar tu, de fapt, tu știi că ești. Încă asta ești, manifesti. Dar te supără, te deranjează și nu mai vrei să vorbești cu ăla. Dar tu te duci acolo cu tine că ești în pat și îți dai seama că, bă, sunt orgolios. Da, sunt, dar nu recunosc nici de nebun. Dar nu E cam spune același nimănui. lucru. E cam același lucru, știi? Are efect. Dacă se lucrează cu Zoom la server. În memorie a unui calculator cât și a unei soft ADN energetic, întotdeauna există, știi ce este ADN? O copie de rezervă a informațiilor și nu numai, și suma tuturor informațiilor, că noi curățăm energetic cu tot ce a redat, ce își mai aduce aminte, conștiința cu sufletul acolo, pe unde a călătorit, ce a fost, emoții, traume, de unde îi se trage, nu știu ce. Dar nu trebuie să ne ducem în baza de date. Acolo baza de date este încărcată. Și în baza de date, ce face prima dată? Mi arată și mentalul, cum este de supraîncărcat. Ai văzut că un calculator are multe fișiere. Nu este diferit omul de un computer. Are multe fișiere. Îți dai seama că îți trebuie lucrate toate. Este mai optim de a lichida programul acum sau de a nu-i permite în momentul când este înregistrat, format. Nu înțeleg la ce te referi. Care este procesul optim de lichidare acum a programului din mental sau de a merge la momentul când se înregistrează în mental, în acel timp? Dacă avem o persoană Pe linie care... temporală. Da, am înțeles. Dacă avem o persoană care a cerut o sesiune și ne aude și, să zicem, nu contează cât ce a înțeles că vrea doar să îi treacă durerea de cap, să zicem, în momentul când aude, are nevoie, conștientizarea se face că se merge în urmă. Ai înțeles? Da. La o persoană care n-a cerut? N-are importanță. Bine, la ambele se poate lucra de oriunde. Dar este importantă conștientizarea, nu? Nu, depinde foarte tare de partea subliminală. Cât de... ca să o faci să conștientizeze că ori e în prezent, ori e în trecut, se pot face ambele, dar, cum să zic, sunt părți subliminale care lucrează foarte ușor și părți care, chiar dacă cer sesiune, nu lucrează și mergi greuț. Dacă înțelegi, cam la fel. Da. Nu are importanță aici, la niciuna. Eu cu tine, să zicem, dacă îți identific o problemă, pot să lucrez în prezent. Dar dacă văd că nu înțelegi și, sau zicem că ți-am lucrat-o acum și tu vin înapoi și îmi spui că nu s-a modificat nimic pentru că simt același lucru, trebuie să te iau cât de cât. Și ce înseamnă și mersul în trecut și pe partea asta de linie temporală? Unde afli informația? Tot în ADN o ții. Pentru că tu în ADN ții trauma aia de atunci, că te-ai legat cu
o X-ulească, să dau exemplu, să glumim, și ai făcut un legământ, o promisiune pe o emoție de atunci, că așa era viața, că îi dai bani sau că cine știe, sau nu contează, că ai grijă, cum am, uite, eu îți dau exemplu la mine, că m-am legat vorba aia de cine știe cine, nu vorbesc și de familie. Și atunci, da, pot să merg cu tine să te fac să retrăiești emoția, exact ca în psihoterapie. Și atunci, retrăind emoția, îți dai singur drumul să... Da. Elena, Depinde de ce găsim în momentul când ne apucăm de lucru cu... Deci, concluzia este, se poate. Se modifică, procesul de metabolizare are loc în ambele cazuri. Ai văzut că am redat cum. Și cum se ajunge acolo. Ok. numărul de sesiuni care sunt privite de cei care își doresc o sesiune personală are importanță pentru metabolizarea de apoi, Pentru conștientizare. pentru conștientizare. Da. Pentru conștientizarea înseamnă în ce poziție mă aflu eu și încep să văd în realitatea mea ce nu e bine la mine. Asta este procesul de conștientizare, de fapt. Ce nu e bine la mine. În viața mea, în realitatea mea, în familia mea, nu contează. Unde mă aflu eu în poziția respectivă. Ne plasăm și noi în rolul persoanei pentru care se face sesiune, nu? Pentru a ne găsi, ne plasăm, cel care privește o sesiune, se plasează și el în rolul celui care... E ca la film, da. Da. Și un film are același rol la unii, depinde de mental, să-l facă să conștientizeze acea moment de conștientizare din viața lui a ceva. Identifică cu ceva din viața lui. Din realitatea lui. Identifică. Fii atent. Când o persoană care are probleme în viață, în realitate, alege să ducă să facă terapie, psihoterapie, procesul până se deschide, la început, opune rezistență. Cine? Mintea, mentalul. Este același lucru, doar că în planul energetic lucrezi din ce a adus în realitatea asta, că știm că efectele și cauzele din viața asta nu au legătură doar cu emoționalul, comparativ cu partea de psihologie care merge doar pe partea emoțională, înțelegi? Aici mergem din partea energetică și atunci are influența asupra, se modifică emoționalul, stările, percepțiile, simțurile, ca idee. Dar eu vroiam să spun de o tehnică să reliefez acest lucru. Și de asta, după o primă sesiune, dacă să zicem am curățat 2 reptilieni și cu 2 implanturi și le-am scos afară și de fapt mentalul e și o energie de frică și o traumă și de fapt în continuare ai conflicte cu ăla lui urăși, pe aia nu o suporți, îi dai în cap la celălalt, îl înjuri pe altul, mai e de muncă. Este tot o opunere de rezistență. Și atunci care e diferența între ăla care a cerut și ăla care n-a cerut? E cam același lucru. Că și ăla care n-a cerut îi faci curățarea cam la fel, dar tot mai necesită. Da. Influența
entităților să nu se înțeleagă eronat, pentru că au rolul de a îți impulsiona, prin implanturile respective, să-ți stimuleze energiile de vibrație joase care tu le faci, în momentul în care le-ai scos afară, da, se cunoaște, dar automat se modifică. Și la ăla și la ăla. Poate nu te mai face să înjuri non-stop. Chiar dacă ai scos interferența și implanturile, se modifică oricum. O să te vezi că o persoană care, să zicem, non-stop înjură, dau un exemplu aleativ, nu mai face asta, dintr-o dată sau încet, încet, la fel și la celălalt. Poate n-are cine să ne spună. Înțelegi? Dar nu mai face, că nu mai există stimulul. De fapt, ceea ce am redat este ca un fel de a ne uita noi la noi. Că, da, este foarte importantă scăparea de interferență cu implanturi, cu tot, pentru că nu mai este stimulul extern care ne creează realitatea sau găsim cazurile de posesie sau control mental care îți creează alții realitatea prin programări, preprogramări și toate cele, dar după aia îți dai seama că în anumite seturi de convingeri și așa tu îți creezi după aia singur realitatea. O să ți-o creezi în funcție de ceea ce crezi și simți. E valabil, crezi și simți. Și la cel care s-a curățat, conștient cât de cât limitat la început, și la celălalt. Creează și în funcție de ceea ce simte. Crede și simte. Crede și simte. Mi-ai dat două imagini, da? Crede și simte, crede și simte. Ăla începe să devină cât de cât conștient, adică atent la el, la ce e în viața lui și realitatea lui, ăla merge și e în chestia aia. Așa este și atât sau nu mai contează. Bine, este de discutat foarte mult aici pe subiecte. La sistemul de credințe, convingeri, care îți creează emoțiile, realitatea și ADN-ul. Fiecare caz este... Este o cazuistică. Da. Bine, Elena, deconectează de la temă. La 3, 1, 2, 3.